Salutare, eu sunt David, azi Anins. La mine Anins. Suntem aici la porumbei, le-am pus plasă de asta. E frig afară, acolo avem porumbei. Da, uitați-vă pe canalul meu, Porumbei Vlogs Porumbei, sau o să uitați-vă pe canalul meu cum postez. O să las în descriere jos, dar o să ne vedem data viitoare pentru că e frig afară. Uitați, Anins, frumos, bam bam, Anins. Anins, aici nu e tot vlogul, pentru că mai vreau să vă arăt ceva, încă ceva. Aici avem mâncarea, aici o avem pe Sara, da? Și aici nu știu dacă se vede, avem bibilicile, nu se vede. Nu se vede că avem bibilicile și le-am făcut aici cuibar. Da, ne revedem data viitoare. Pa, pa!